Astăzi voi bate Aurora, am deja 19%, 47, 70 și ceva și nu mai știu cât 53%, deci sunt pregătit. Săritura aia e nașpa. Rău. Wow, dar nu știu să joc rău de tot. Bă, dar nu-mi iese, gen, pe bune? Nu, de ce mor acolo? Efectiv, de ce mor acolo? Nu e greu. Nu e greu. Omul meu, am apăsat pe ăla, nu știu ce s-a întâmplat, dar... Da, a făcut dita mai bug-ul în care m-a aruncat în sus. Eu nu înțeleg de ce uneori face așa, pentru că apăs... Na. Pe bune? Na, Lina! Oh. Eu nu înțeleg de ce mă blochez și mă duc în jos. Sper să nu mor aici. Foreshadowing. Eu pot să înțeleg cum naibii s-a dus ăsta aici. Cred că muream oricum, dar totuși. În sfârșit. Și m-am lovit de căcatul ăla. Da, am văzut că m-a apăsat cumva orbul ăla mărât. Bă, da, bow mai sunt. Nu pot să cred că am murit la cea... Wow! Clar n-aveam loc. Deci e cel mai mic spațiu posibil pe aici. Ok. Nu e rău, nu e rău. Mă mir că n-am murit la UFO la ceva stupid. Cum ar fi dash-orb-ul ăla. N-am mai murit aici. Ok. Deci 37 ăsta este imposibil. Ok. Bă, nici măcar n-am murit la chestia la care mă confund. Eu am murit la ca un prost aici. Wow, chiar am devenit bun la frigură. Și am murit la dash-orb. Yeee! Dash-orb-ul ăsta e atât de deștept. Și a treia oară, wow.
Am mai murit așa în ranuri. Ok. Eu nu înțeleg asta. Eu chiar nu înțeleg de ce este... Și asta te poate omorâ. Dar eu nu înțeleg asta. Nu. Da, mă, da, n-am ce zice aici, chiar n-am ce zice. Tot la căcatul ăsta invizibil a murit. Eu cu wave-ul ăsta, eu nu știu unde mă duc. Nu mai de șorbul ăla. Da, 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 ce să zic. A fost să fie, să fiu sincer. Mamă, toate astea le-am făcut. Ok, deci, opinie pe nivel. Nu e rău. Începutul este foarte greu. Cel puțin pre-drop-ul. Și după devine cât de cât ușor. Nu foarte ușor. Dualurile sunt relativ ok. În afară de la 47%. Și boss fight-ul care mai e un pic enervant, pentru că e și, nu știu cum să zic, dar e pur și simplu un gameplay foarte prost. Dar în rest e ok.
Mă mir că am mai murit încă o dată la boss fight. Deci aș da cam un 7 din 10. Da.